Uite, știi cum? Mi-e frică să o cal la fund. Și cum ai slăbit tu de la 150 de kg la 70 de kilograme. 70 de kg. 3, 2, 1, bran! Călcai ambreiajul, Da. o turai și o băgai în viteză. Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi facem un vlog cu Benny. Salutare. Benny Benassi! Înainte să facem vlogul acest superb M4, aș vrea să ne explici cum ai slăbit tu de la 150 de kg la 70 de kilograme. 70 de kg. Cum ai slăbit? Păi printr-o intervenție chirurgicală. O să zică haterii că ai ales calea ușoară. Normal, asta e, nu e nicio problemă. Dacă tot ai slăbit prin intervenția chirurgicală, aș vrea să vorbim și despre dezavantajele acestei intervenții. Cum sună? Ideal ar fi să slăbești fără intervenție, corect? Da. Iar pentru acei oameni care nu pot să slăbească prin puterea minții, adică să se abțină la mâncare, mișorarea de stomac este o opțiune foarte bună. Ce mi-a plăcut corect. și am aflat de la tine și nu știam, este că nu te taie. Nu, Pur și simplu normal, este... nu, ai Te împunge doar. Exact, da. Cloțepușe. Exact, da, ceva de genul. Chiar așa Bun. și arată. Hai spune-ne pe scurt, că mie îmi place să nu pierdem timpul, dezavantajele acestei, că avantajele sunt clare, arăți alt om. Normal. Dezavantajele sunt că te simți slăbit. Da. Înțelegi? Mai leșin din când în când. Mai leșin din când în când am leșinat până acum cam de vreo 3-4 ori. Ai leșinat? Da. Te-ai dus la sală și ai leșinat. La sala am leșinat, dar și la nevărsit la fel. Da? Da. Au să ia că ești drogat? Da, normal, da. Ce-ai băgat și aveam sticla de ceai în buzunar. Nu mai vă drogați. Ești panicat? Ai luat space? Ce dracu ai făcut? De exemplu, uite, acum un an de zile nu prea aveam loc în mașinuța asta, înțelegi? Da? Da. Adevărată? Păi tu aveai un M5, eu m-am Aveam un întâlnit cu M5, el da, exact, acum da. un an și avea un M5 Da, exact, da. și o burtă cât M5-ul. Corect, da, ce pot să zic, Și? înțelegi tu? Și după aia am decis să mă operez. Știi că am zis sigur fac pe ăsta, că ăsta e gras. După ce, da. Și după ce am zărit la 70 kg, m-am gândit, bă, hai să-mi iau un M4. Acum îmi permis să am mașină în două uși. Omul a slăbit și acum pasă și ai M4. Exact, înțelegi tu? Mamă, ce bine intră tricepsul cu elasticul ăsta. Mergea o oglindă aici, să mă văd încordat. Cred că sunt nebunite fetele astea din spatele meu. Ia uite-l, fată, pe ăsta. Trage de elasticul ăla toată ziua, dar uita să se mai tundă. De parcă e mare lucru să-ți faci o programare la tuns în ziua de azi. Ce? Arăt bine? Ia să-l sun eu pe vechiul meu prieten, Mario, stilistul. Mario, salutare! Mi-ai spus alalter că astăzi te întorci în țară și o să ai timp și pentru mine să mă aranjezi. Da, dragul meu, m-am întors, a fost superb. Dar cine e la telefon? Sunt Andy. Andy? Care Andy? Andy Popescu, vloggerul. Mă tun la tine de 5 ani, Mario. Andy Popescu, vloggerul, sigur. Andy, crede-mă, iubitule, sunt full săptămâna asta. Sună săptămâna viitoare și promit că te rezolv. Bă, ce trafic. Aoleu, bă, trebuie să mă duc, mă. Ia să-mi sun eu pe bunul meu prieten, Mario. Da? Salut, dragul meu! Ce mă bucur să te aud! Dar cine e la telefon? Andy sunt. Andy? Care Andy? Andy Popescu, vloggerul. Mă tun la tine de 5 ani, Mario. Andy Popescu, vloggerul, desigur. Dragul meu, sunt la schi în Aspen. E superb aici. Sună-mă săptămâna viitoare și te rezolv. Bă, ia uite-mă cum am ajuns. Să mă ascundă lumea pe stradă. Hai că poate nu mă recunoaște nimeni. Uite că mi s-a deschiat și retul. Mi-a căzut și pălăria. Asta mai trebuia acum. Să am eu ghinion? Ce se mai poate întâmpla? Ia, maică, să ai și tu niște bani să-ți faci o freză, că ai nevoie. Ce? Ia hai că sun eu pe Mario. Ia să vezi ce fac eu acum. Mario, e urgent, frate. Lumea mă crede cerșător. Iubitule, ce voce frumoasă ai. Dar cine e la telefon? Andy sunt. Andy? Andy Popescu, vloggerul. Mă tun la tine de 5 ani, Mario. Andy Popescu, vloggerul. Iubitule stă Bahamas. E superb aici, n-ai văzut așa ceva. Sună-mă săptămâna viitoare și te rezolv. Auzi ăsta, iarăși e plecat. Toată ziua e plecat. Vreau să trag și eu de elastic și am ajuns să mă antrenez deghizat. Sper să nu mă recunoască nimeni. Aoleu, asta seara două. Oare m-a văzut? Ia uite, fată, ăsta nu e tot ăla cu elasticul? Ia hai să vorbim cu el. Intră acum pe Styler și fă o programare, că ai nevoie. Uite de la tine.
Styler este o platformă online care îți pune la dispoziție stiliști, frizeri, bărbieri și specialiști din industria hair and beauty. Intră pe Styler și alege stilistul și salonul potrivit pentru tine. Înainte nu puteai să te abții de la mâncare, nu? Da, în special de mâncare și în special sucuri cu acid. Sucurile și de zahăr, aici e vorba de dependența de zahăr. Da, adică preferam... 2 litri de cola pe zi? Da, mai bine, chiar mai bine. De ce să? Adică recunosc, nu. Bun, și acum cum s-a schimbat? Deci, după ce am făcut intervenția, adică a fost un șoc. Gândește că înainte cu o zi mâncam la Mac oriunde vreau eu și după aia a doua zi, când m-am internat, în ziua aia mi-au spus, gata, din momentul ăsta nu mai poți să mănânci nimica, mâine e intervenția și stop. Și a fost greu? A fost greu, îți dai seama, prietena mea a stat cu mine, înțelegi? Și am mâncat și mă uitam și ziceam, bă, dă-mă măcar un covric, ceva, dă-mi și mie ceva, că nu mai pot, adică dă-mi ceva, nu știu. Și după aia, a doua zi am avut intervenția, m-am trezit din intervenție, m-am băgat în terapie și când mi-a dat prietena mea 2-3 lingurițe de apă, eram full. What the fuck, înțelegi? Adică era ceva de genul... 3 lingurițe de apă și serios, Andy, vorbesc serios, deci în primele zile mă hrăneam cu o linguriță de apă și o linguriță de compot. Știi din ce cauză? Pentru că foamea este dată de 2 hormoni, grelină și leptină. Și hormonii ăștia, unii dintre ei sunt făcuți în stomac și atunci dacă ai mai puține celule în stomac, se secretă mai puțin și atunci nu mai e foame, adică nu mai ai senzația de foame. Mie mi-e foarte greu să mențin nivelul ăsta de definire, știi, pentru că eu vreau să fiu shredded all year round și să fiu super definit tot timpul anului. Da, și corect, am pofte, corect. dar pentru mine este mai importantă forța mentală, știi, adică să pot să zic, băi, într-adevăr vreau mâncare, dar pot să mă abțin. Corect. Două lucruri ca să trăiești mult. Să mănânci mai puțin și să faci mișcare. Orice doctor îți poate confirma asta. Da, normal. Nu să fii anorexic, atenție, pentru că este prima dată în istorie când oamenii mor de la prea multă mâncare și de la boli cauzate de prea multă mâncare decât de prea puțină. Până acum, toată istoria planetei ăsteia de 4 miliarde de ani, animalele și oamenii au murit datorită faptului că nu aveam destule resurse, nu aveam destulă mâncare. Și acum, pentru că o ducem atât de bine, este pentru prima dată în istorie când oamenii mor de prea multă mâncare. Și bun, ai recomanda chestia asta? Da. Mulți mi-au spus faza asta, gen, da, doamne, te-ai dus la acolo, te-ai operat, ai plătit figurile și vițele. Nu e adevărat, am plătit siguranța mea. Pentru că doctorul care m-a operat este printre cei mai buni din câte știu eu din Europa de Est și predă, adică el e profesor, și cine vrea să știe, lăsăm Instagramul tău aici. Da, să-mi dea un mesaj, dar oricum nu e nicio problemă. Și normal, mi-a făcut implant și în România și în Turcia, dar am fost mult mai mulțumit în Turcia, că în România am dat în România 2000 de euro și am pus 1000 de fire și în Turcia am dat 1700 de euro și am pus 3500 de fire. Și la fel, nu spunem firma, înscrieți mie pe Instagram și vă spun eu cum e viața la 70 de kg față de 150. Sincer să spun. Te miști așa mai ușor? Da, normal, adică nu știu, altceva. Și în primul rând, gândește că mă duceam în magazine chestii și vreau să-mi cumpăr și eu o haină, ceva nu puteai. Nu puteam, că nu puteam, vreau blugi, vreau chestii de astea. Acum trebuie să iau 26. 26, mulțumesc. Mulțumesc mult. Și mai rămâne dezavantajul cu excesul de piele, dar asta este și dacă nu-ți faci operație, corect? Corect, da, corect. Deci că slăbești cu operație sau fără operație, oricum gândește, Andy, am slăbit 80 de kg, adică n-am slăbit. Nu e ceva exagerat la mână, că ziceai că ai la mână, dar văd că nu e exagerat. Uite, atât. Asta e tot, înțelegi tu? Da. Adică gândește că am slăbit 80 de kg, deci nu am slăbit gen 10, 20, 30 de kg, sunt 80 și într-un an. Dar totuși este de preferat să poți să faci chestia asta mental. Nu știu, să dai 80 de kg mi se pare foarte mult, adică e altceva când ai slăbit 10-15 kg, dar apoi 80. Și mie mi-ar fi greu, dar eu am imensul avantaj că oamenii îmi dau foarte multă motivație și asta nu e bullshit. Motivația pe care eu o am de la oameni, asta m-a făcut pe mine să pot să ajung în forma asta. Ok, hai să vorbim și despre mașină. Cu ce mașină facem vlog? Un M4 Competition 2022. 2022. Da. Ce bani mașina? Mașina preț de listă undeva la 115.000. 115.000 și cât da, era pe ea? preț de listă undeva la 103.000. No, mi-a făcut un discount. Da? Da, mi-a făcut un discount la mașină. Câți cai putere are? 510. 500 de cai. Da, și 750 de Nm dacă nu mă înșel. Am făcut un vlog acum 2 săptămâni cu un RS3 care avea 400 de cai și zicea că arde MC4. Da, am văzut, nu știu, am văzut vlogul, da, că l-am văzut și pe băiat, am văzut la fel dacă, băi, este, nu știu ce să zic. Știu că e mai ușor este dacă nu mă înșel. Nu știu ce greutate are, dar are motor de 2,5, ăsta are motor de 3. 3000, da, 3600 în... Bă, ăsta așa mici motoarele astea, nu știu, pe vremea mea se făceau motoare ca lumea, frate. Corect, era da, 850, da, motor da. de 5 litri, V12. Adică, nu știu, pentru mine, eu am rămas pe vremea mea, știi? Da, nu mai văzut ce eu, l-a scos motor de C63, un nou motor de 2000, adică... Pe bune? Da, motor de 2000 are. Mașinile astea n-au feeling, știi? Din punctul meu de vedere n-au feeling, pentru că e lagul ăsta de turbo care o să mă înjure lumea, dar mi-l asum. Pentru mine e o diferență foarte mare, știi? Tu ai văzut ce înseamnă diferențele astea, adică la o mașină aspirată față de o mașină cu turbină? L-ai simțit? N-am mers, N-ai mers? Nu, n-am mers cu o mașină aspirată. Trebuie să dau cu Lambo.
Chiar vreau, Să vezi. chiar te rog. Băi, deci după ce am pus evacuarea de la Armitrix, mașina a devenit o bestie, pentru că i-am pus cauciucuri Pirelli, 4 Da. cauciucuri noi nouțe, și am schimbat evacuarea și evacuarea, hai să zicem că nu i-a dat 10%, i-a dat 8%, dar și dacă i-a dat 8%, mașina a crescut de la 740 de cai la 800 de cai. Și nu numai atâta, Simți diferența, adică se simte, știi nu? de ce simt diferența? Pentru că acum mașina se înfige. Până acum cauciucurile fiind vechi, avem 15.000 de kilometri, patinau. Acum fiind toate 4 cauciucuri noi, în momentul când îi dai, el pune puterea jos și simți senzația în tine. De ce nu ți-ai scos plasticele astea? Că o să primești o grămadă de hate dacă vede lumea că tu încă ai plasticele pe ăsta. Tu știi cât hate îți iei? Știu chestia asta, dar îți zic și de ce. De ce? Am zis când iau mașina, o țin 5, 6, 10 mii de km, poate nu-mi place. Dacă nu-mi place, și-o dai. o vând, da, e ca nouă, Ok. e nouă mașina. Se acceptă, e ok, e ok. Deci, dar îmi place ai un ok mașina, de o la să le mine. dau. Câți kilometri ai cu mașina? Mașina are 5.000 de km acum. 5.000? Da, când am luat avea 6 km. Da? Da. 6 km? 6 km, da, nu. De obicei mașinile vin cu 50 Deci de când km, am, că vin când cu am rodaj. nu, 6 km avea. Când am luat mașina, N-au testat-o, domnule, n-au testat-o. da. Deci când am luat mașina nici măcar nu intrase în producție. Da? Da. Adică m-am dus să-mi configurez una de la BMW, mi-a specificat, băi, uite, nouă, trebuia să ne intre una prin august, ceva genul ăsta în stoc și ne mai întârzie, băieți, hai să ți-o arăt. Zic, hai mă, arată-mi să văd dacă îmi place. Mi-a arătat exact ce am vrut eu, carbanii interior-exterior, aș fi optat pentru scaunele sport de carbon, Da, dar da, am înțeles știu. că nu sunt comode deloc, absolut deloc. Că dacă mi-o configuram eu în primul rând, nu Te mai costa mai mult. mă costa și mai mult și nu aveam farul laser. Asta, adică mașina era aproape full și competition, n-are frâne ceramice. Dar ce mă surprinde la mașina asta este că este 4x4. E X-Drive mașina. Pentru că eu venind de la mașini 4x4, Da? înțelegi? Nu... Așa ești obișnuit. Da, exact. Nu-ți place da, să joace fondul. Nu. Adică dacă vreau o dau pe asta și, na, dacă am posibilitatea asta să am gen două mașini într-una, cum era și Da, M5-ul, chestia asta cu X-Drive-ul, gen, îl poți decupla dacă vrei, de ce să nu profiți de ea? Ești mulțumit de ea, nu? Da, foarte mulțumit. Adică nu mă așteptam ca de la M5 ăla să nu-mi placă, dar îmi place chiar foarte... Câți cai avea M5? Sincer, noi am făcut... Da, stock 600, da. Stock 600 Și aveam tu făcuse mașina. soft? Da, Stage 2. Și Era cât avea? mașina. Undeva la 780 de cai. De-aia ai zis tu că m-a ars, a zis că să vă dau cu Tesla cu tine, știi? Știi că m-a surprins că mi-ai zis că mă faci. Da? Dom'le, hai să ne facem. Zic eu, uite mă, grasul ăsta vrea să mă facă pe mine cu Tesla. De ce, mă, Andy, ce? Tu ai avut un an de zile, un an și ceva M5 de 6-700 de cai. Exact. Și atunci poți să ne spui cum se simte mașina asta de 500 de cai în comparație cu M5-ul ăla care era puțin mai greu, bănuiesc. Da, era puțin mai greu, dar ce pot să spun e că, de exemplu, asta de la 0-100 să zici că hai că nu simte așa mare diferență. Dar după vreo 150-160 la oră deja se simte, se plafonează. Care e diferența? Se plafonează, adică gen ăla era la 160 Trăgea. la oră când o călcai, e ca și cum plecai după loc. Da. La 0, asta se plafonează. îți dai După seama. 160, nu? 100, hai zicem 200, da. Pentru că în primul rând cai Adică nu se putere mai și duce- motorul. Ăla Exact, având ăla. 4,4 litri și 6-700 de cai și ăsta Exact, are 500 de cai și 3 litri. 36 linie, da. Și atunci până la 150 la oră, hai că nu simți mare diferență, dar după 150 Exact, la da, oră... după aia gata, după aia se Asta simte, e adică gen diferența aia zici că principală. pleca după loc. Aia la 160 când o călcam, parcă acum am plecat după loc cu ea. În schimb ce-mi place la asta, e mult mai sportivă, în primul rând. Da, Și mai te frâșneață, simți- mai ușoară. Exact, da, e mai rigidă. Clar. Și te simți ca într-o mașină sport, adică nu știu, mă simt ca într-o mașină Mai race. sport. Ce poți să spui despre dotări? Mașina are farul laser, Da. are în exterior kitul de carbon, la interior are la fel trimul de carbon cu volanul ce a venit cu astea de carbon. Poți să spui ce ai mai fi putut să-i pui, uite că vă care și Harman Kardon. Da, erau frânele ceramice, Mhm, primul da, rând. sunt bune. Scaunele sport și ce nu îmi place la ea și de asta, bordul ăsta. Adică, Că e plastic. De da, la nu știu ce e, dar mi s-a părut ciudat, ca, Mhm. na, tot ce un M4 să vii cu plastic cam ăsta ieftin. ca la... Exact, da. Dai 100.000 de euro și ai plastic. Exact, da, adică și are și un prieten meu un Duster. Te-au ars. Aceeași chestie. Oamenii o să vrea să știe cu ce te ocupi. Avem un business în familie. Da? Da, Și că la Brăila se mulți pești. nu sunt pești. You see, I made up my mind when I was 17. Hai să luăm niște întrebări de la public. De ce e M4 și nu e M3 Competition? E mai ușor M4 și am vrut mașina în 20. Și M3 are 4 uși. Exact, da. De ce e M4 și nu e M4 Competition? Pentru că M4 Competition are mai multă putere. Și câți bani în plus? Cred că undeva la 15-20 de mii diferență. Cât consumă BMW-ul? 14,4, dacă nu mă înșel, fiind 5.000 de kilometri. 14,4. Da. Cât de greu i-a fost să atragă fete înainte versus acum? N-ave cum să știi care prieten, omul nu poate să zică nici ce lovește pe lângă. Ce a făcut cu hainele vechi? Chiar ce ai făcut cu hainele vechi? Bă, multe dintre ele le-am dat Da? și multe dintre ele le-am dat pe la prieteni. A pierdut iubita. Vezi că oamenii în primul rând se gândesc la asta, știi? Că se gândesc că dacă slăbești, agăți mai bine. Corect. Slăbești, arăți bine, ai mașină Normal. bună, înseamnă că Da, lovești da. ca lumea. Corect. Da, nu e așa, nu. Tot că e asta. Când nu lovesc nimic, că sunt căsătorit. Dar aș putea. Amante îi cumpără ceva sau nu are amant? N-are. De unde știți, domn? Păi la omor dacă are. A avut vreodată? N-a avut. La
Doamna care avea l-aș omorâ. De când mi-a luat labo Da. și după ce am avut și o transformare, că nu mai sunt așa un pârlit de 60 de kg și arăt și eu mai de Doamne ajută, să știi că am primit mai multe avansuri de la femei. Serios? Fără mișto, știi? Adică aș putea să lovesc ca lumea, dar nu lovesc nimic. Păi pe față, dacă îl simt, l-am terminat. Fără mișto, adică îți dai seama ce Bă, îmi femeie dau seama. și-ar dori... Corect acum, normal, fără să te bine cu lambă cu alea, adică ar fi o ipă să zică, bă, nu știu ce, știi, adică Și bine pe mecanism, știi? foarte micat. Asta contează Cât a durat procesul de slăbire și care a fost cel mai greu lucru în perioada respectivă. că n-am mai putut să beau cola. Sunt sincer, asta a fost, Adicția de zahăr. Adică după 2-3 săptămâni am stat imediat, bă, eu nu pot să trăiesc fără cola, dar de fapt, uite că pot. Care a fost lucrul care te-a motivat cel mai mult să slăbești, chiar? Hai zica că te plăsește. Nu. Vrei să zic exact? Care a fost? Nu, minte-mă! Te mici, Da, mă, nu te normal! Băi, eram în vară la mare și Da? vreau să mă duc la club. Aha. Și mi-am luat și eu o pereche de pantaloni scurt, de blug scurt. Băi, și venea super aiure și m-a luat criză și am zis, bă, nu se mai poate, gata. Nu mă. Și în primul rând s-a operat un prieten de-al meu înainte și am zis, dacă se operează și el, trebuie să mă operez și eu neapărat. Vezi, deci vine un punct în care zici Deci, stop. în momentul ăla m-a luat crizele rău de tot. Am zis, bă, nu se mai poate, gata. Banii de mâncare s-au dus pe motorină. Benzină, Pe de fapt. benzină, te rog frumos. Dar chiar, acum dai mai puțin pe mâncare, nu? Normal, da. Păi dacă Da? e să iei așa, îți scoți banii, cred că într-un an, doi, cât de timp pe mâncare, trebuie să scoți bani pe operație, știi? Înțelegi? Da, și mult dai pe mâncare, mă? Mă, trebuie să-mi cheltuia, adică acum mă duc cu prietena mea, luăm o porție, atât, mănânc și eu și ea. Eu am mâncat 2-3 guri, gata, eu sunt full. Adică înainte trebuia să-mi iau, poate eu 2, ia una. Hai să luăm câteva cadre cu mașina și să o conduc și eu dacă Cum să nu, bine cum să nu, vrei. cum să nu. Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. Gata, acum e în spate mașina. Și Și dacă vrei poți să dau și ceasul NM. Vrei ceasul NM? Da. Are un oarecare traction control? Nu. Deci când acum e o totul, bestie. Da, e o bestie, da. Ai casco? Da. Are casco, măcar atât. Mă simt mai safe. Are casco. Feeling safe. Hai. Cum este suspensia? Mi se pare puțin rigidă acum. Și mie. Acum e modul sport. Adică este Modul Da, sport. modul sport, da, tot. Aha. Îmi place. Îți place? Simt ce spuneai tu, că este o mașină race. Știi, adică serios, da. nu e... Și aș vrea să spun, for the record, poate o să mă urâți, dar îmi place mai mult decât RS3. Și îmi place mai mult pentru că simt că are mai mult cuplu, știi? RS3-ul simțeam că are motorul ăla de 2,5 și asta înseamnă un cuplu mai mic. De asta îmi place mai mult BMW-ul sau poate e ceva în subconștientul meu că poate mie îmi plac BMW-urile mai mult decât Audi-urile. Mie îmi plac toate mașinile, nu țin un trib, știi, nu țin parte de tribul Audi pentru că am avut și S8-ul care mi-a plăcut enorm de mult, am avut și M5-ul, dar eu totuși prefer, să știi că prefer în general BMW-urile. Poate asta prefer eu, nu înseamnă că e o mașină, Da, nu normal, înseamnă că e mai că- mișto BMW-ul, să știi. Înseamnă doar că asta e ce trebuie să pui topul. A doua. A întâia. Vezi, a scăpat puțin. Da. Da, e o mașină mișto. Îmi place, adică îți dă oarecare adrenalină. Poți să te joci cu ea fiind Exact, 4x4. Aici, dacă nu erau tirurile astea, puteam să îi dau un cerculeț scurt aici. Ia. 3, 2, 1. Bă, dar greu pleacă, mă. Deci fii atent, uite, sunt în a întâia, Da, am văzut, mașina da. este configurată și Da. acum fii atent, pedala la blană. Blană. Da. Foarte greu, Da, da, foarte greu. Adică îți spun, știi de ce? Eu compar cu Corvette-ul. Dacă eram cu 6.2 aici, chiar și cu o cutie, zi, automată și tot era. Ia, uite cât de greu e. Da. Adică, chiar îți spun lucrurilor pe nume. Nu Da, sunt normal, mi se pare normal, Andy. Uite, fii atent, a întâia, da? Da. Blană. Da, nu am plecat. Hai să mergem. N-a trecut sensul de donați. Ce simt la mașina asta? Simt că e foarte nărăvașă așa, adică e nervoasă. Adică Da, nu da, e o da. mașină cu care să mergi chill așa, Da, știi? chill, exact, da. Nu e o mașină care să mergi chill. Te ține acolo. Te ține acolo, e driver's car, să știi? stai. Da, e bine să ai mai multe mașini, știi? Una pe Da, chill, normal, una pe- da, dacă vrei una chill, vrei să pleci la un Și o să mă jure puțin lumea, îmi asum. O să chidă clipul, că o să zic că Tesla le are pe amândouă, știi? Poți să mergi cu ea și pe super chill și pe... Că o să zic că Tesla le are pe amândouă, știi? Poți să mergi cu ea și pe super chill și pe...
Înțelegi? Uite, știi cum? Mi-e frică să o cal la fund, să știi. Da? Mi-e frică să o cal la fund, dar e pe 4x4 acum, nu? Da, e 4x4 Ok. sport. Adică te lasă puțin să te joci puțin cu iata, dar în caz de ceva se redesează ea. Adică 4x4 DSC on, hai să dau blană. Blană. Ai simțit-o? Da. Puțin. Nu e chiar așa ca lambă. Și ca să vezi că eu sunt foarte corect, RS3-ul ăla avea frâne mai bune, pentru că erau Mi ceramici. se pare normal. Deci m-au impresionat frânele. Deci vezi, asta înseamnă să spui, să n-ai niciun interes ascuns. Da. Vezi, asta nu-mi place pe aici, când e puținut pe jos, cu Da, mașina asta nu ți-e pot cam să- frică. Corect, Cu Tesla, corect. pe cuvântul meu că nu mi-e Uite, frică. vrei să te dau pe 4x4 cu sistemele pornite, să vezi cum e? Da. Gata, acum este genul sport și cu DSC on. Adică e 4x4 normal cu DSC on. Deci e mai ca M5 acum. Exact, da. Mai chill așa. Mai iei asta modul dinamic, adică MDM, adică gen te lasă foarte puțin să patinezi și în caz că o Da. pierzi, intră Trece DSC-ul. control. Exact. 3, 2, 1, blană! Da, mă, ce facem? Abia acum! Pleca, da. Vezi cât de greu a plecat, frate? Da, Bă, nu da, pe da. bune, asta este problema motoarelor cu turbină. Fără mișto. Da. Deci eu zic pe bune, chit că mă înjură oamenii. Asta e mișto la mașinile cu cutie manuală, știi? Călcai ambreiajul, Da. o turai Uite. și o băgai în viteză. Îmi place. Deci, Îți place? trebuie să spui o tobă cu capete ca să poți să și întrerupi, să nu fie mereu să te nebunească de creier. Exact. În rest, nu știu ce să-i mai faci. Poate un soft, când te înveți cu ea, Pot, știi? deocamdată vreau să merg cu ea și stop, gen, după ce mă plictisesc de ea, că dacă aș umbla, Asta e. înțelegi? N-ai Adică, aprecia. Exact. Asta vreau să zic eu. Că dacă îți faci soft imediat când îți iei mașina, da, nu te bucuri. Mi-ar fi plăcut să aibă aici un touchscreen. Ăsta nici nu e măcar nu e touchscreen. Ba da, e cu touch. Ai cu touch? Da, e cu touch, e cu touch. Păi știi ce nu merge? Ah, dată că Da, e cu da, touch, e e cu bine. touch, e cu touch. Bine, Trebuie să atunci mi-ar fi plăcut să fie mai mare. Ce pot să spun? Că la fel, uite, și asta dovedește faptul că eu nu am o apartenență de trim, de BMW, Mercedes și Audi, cum au majoritatea oamenilor. Să știi că îmi place mai mult cum se aude CEU, pentru că ăla este V8 și se aude într-un mare. Clar. Și ție? Clar. Da, normal. Adică nu că doar mie, adică sunetul de la AMG pentru mine e top. Adică vezi? sunt sincer, de ce Posesor nu? de BMW care recunoaște. Normal, gândește la mașina asta să-i faci un stage, 1 sau 2. O să fie crimă, dar nu o să fie ca Lambo. Corect, da, nu să fie ca la Și am văzut că ar merge undeva la vreo 5.2, 5.1, 5.3, 100, 200. Și cât ai 0 100? Stock sau... Stock. Stock am văzut, nu i-am făcut, Da? stock undeva la 3.4 am văzut. Pe Autodata. 3,4 da, mi se pare cam 3.4, puțin. 3.4, așa scrie. Ar însemna că te duci în 2.9 cu stage. Așa ceva, cam așa trebuie să fac. Deci m-am uitat pe Mai bine. Autodata, chiar aseară m-am uitat și are 3.4. Sunt convins că o să ne spună oamenii în comentarii, o să citesc comentariile să văd. Dar acum, cum ți-am zis, eu uit pe jos și nu o să ai cum să faci un 0-100. Și repet, iar când pun frâna, simt că nu e frâna țiplă, Da, știi? nu da, exact, dacă Nu e țiplă, dar asta e, da. Ce m-a impresionat pe mine la frână ceramice a fost la S8. Știi, pentru că am avut Da, câțiva ani am S8 văzut, și am da, da, da. multe drumuri în țară, în afara orașului și se simțea marfă, frate. Deci se simte la 170 de ore, ai ciupit-o și pum, Da, imediat, toate, dă simți că nu ai numai accelerație, dar ai și putere de oprire, știi? Da, e adevărat că frânele ceramice frânează mai ok când sunt încinse, când sunt, adică la rece nu... Da, trebuie să le încălzești puțin. Adică se Dar simte diferență? Nu se simte, adică la rece frânează ca astea și când sunt încinse Am frânează înțeles, top. gata. Da, man, hai că abia aștept să te plimbi cu Lambo. Hai! Parcă e altceva, a? Da. La 2000 de ture. La 2000 de ture, deci nu zic de 6000 de ture. Wow! Parcă e... Poate leșin, Andy, domnul leșin, ai grijă! Mamă, mă rupe! Vezi ce înseamnă aspirat? Da. Să nu mai trebuiască să încarce turbina aia? E diferență mare la senzație, știi? Întâi dată. Tu vezi? Mamă, da. E jihad, direct. Rău de tot. Ăștia din spate, invariabil se opresc când văd flăcările, știi? Nu se mai apropie. Da, uite. S-a oprit, vezi? Da.
O să vezi deodată. Wow. Jesus. Aoleu, Andy! Cum e? Nu știu cum să zic, nici pot să mă bucur, nu știu cum să te zic, înțelegi ce zic? Te unge pe umăr? Da, nu știu cum să te zic. Suflet? Mamă, Haide, mersi mult, m-am simțit super cu tine. Oricum ne știam în mare parte, știi, și îți mulțumesc tare mult pentru tot. Și sper să ne mai vedem. Bineînțeles, sure. La Lăsați-ne un comentariu, că noi Da. o să citim toate comentariile, așa cum am spus. Normal. Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted. The phone and affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems.